Primăria Municipiului Deva și Centrul Cultural Drăgan Muntean din localitate vă invită miercuri 29 septembrie la ora 19 la Sala Pro Arte a Colegiului Național de Cebal la un concert de muzică de cameră susținut de Trio Petre. Cei trei valoroși muzicieni revin la Deva și vor evolua de această dată în fața publicului. Concertul lor anterior din primăvara acestui an, din cauza condițiilor pandemice de la acea vreme, desfășurându-se online. Trio Petre revine la Deva în acest an cu un spectacol de muzică de cameră care va avea loc miercuri 29 septembrie de la ora 19 la Sala Pro Arte a Colegiului Național de Cebal. Artiștii Luminița Petre la vioară cu Horațiu Ludușan la violoncel și Adrian Vasile Violă vor aduce în fața publicului devean cele mai frumoase cântece care vă vor bucura sufletele. Așadar, cei care doriți, găsiți invitații la Centrul Cultural Drăgan Muntean de luni până vineri, de la ora 9 la 16 și până la începerea spectacolului la Sala Pro Arte a Colegiului Național de Cebal. Dacă în aprilie Trio Petre a încântat auditoriul virtual cu arii celebre semnate de Albinoni, Bach, Massenet, Mozart, acum muzicienii vor prezenta în fața publicului devean piese reprezentative compuse de George Enescu, Paul Constantinescu, Schubert și Beethoven. Evenimentul se desfășoară cu respectarea tuturor măsurilor instituite la nivel național pe perioada stării de alertă pentru prevenirea răspândirii virusului SARS-CoV-2.